Salutare lume și bine v-am regăsit la un episod nou din Minecraft Take It. Acest episod este al doilea episod, am mai filmat data trecută un episod, deci acesta este Survival. Stați puțin, o să revin în 3 secunde. Așa, o să pun o mică pauză și o să revin imediat. Imediat ce se genera. Gata. Așa, să vedem. Așa, problema aceea am rezolvat-o, aceea cu tastatura. Ca să pot să filmez, mi-am făcut niște chestii, sper că acum se miște mai bine, de fapt deja cred că se mișcă mai bine. Am mai șters unele dintre jocuri și dacă este nevoie să șterg pe toate. Așa. Deci chiar merge bine, deci n-am nimic de comentat. Așa, deci n-am ce face. Acum am cărbunele. Așa, o să fac un cum se numea, că am uitat. Un divining rod, așa, că am uitat. Deci, mamă, dus azi. Am emoții. În fine, iau cărbunele ăsta pentru că chiar o să am nevoie de el. Așa, deci chiar am. Și acum să facem match. Băi, așa. Deci am niște probleme și cu mouse-ul, deci să-l cam am ceva de lucru, dar dacă vă place o să fac, să-mi cumpăr ce mouse, o să-mi fac de toate. Acolo sus nu prea îmi place mie. Și mă duc acum să repar ce am de reparat. Adică să iau masa de lucru. Asta o pun aici. Acum voi pune ceva să nu intre zombie, dar de fapt așa. Și nu știu ce să pun. Cam asta să pun. Se pare că nu încape zombie pe aici. Dar nu încape, sunt aproape sigur. Sunt aproape sigur că nu încape. Hai să pun aici să fie de orice eventualitate. Așa și voi vedea ce fac. Așa, cum să fac niște totemi. Așa și unde mai pun aici. Și cam așa ceva. Mamă, ce mă enervează mouse-ul. În primul episod am avut probleme deloc cu mouse. Și acum e praf. Stai așa. Mai fac aici niște... Haide, frate. Încearcă ăla trebuie. Așa mai pune niște de astea. Nu sunt măsură să... Așa, deci îmi trebuie un băț. La fix. Da, așa trebuie. Fac un divining rod. Din acela simplu. Zac. Nu știu ce are de... Nu mi arată asta, să vă la setări. Nu aici, ne. Options, mai
pe aici. Nu merge, în fine. Unele chestii o să văd în episodul următor. Așa, și acum nu mai știu să fac un târnăcop. Era să zic, nu mai știu să fac un târnăcop. O să fac un târnăcop, voi lua fierul acesta. De fapt, voi lua și marble. Așa, în primul rând voi lua cărbunele. O să am nevoie de el. Așa, mai ales că deocamdată sunt începător. Oricum, eu prea le-am cu take-it-ul, deci nu vă așteptați la mine să fiu mamă, băi, deci din prima să fac, să am electricitate de asta, să iau, cum ar fi să iau, ce să fac, de-aia, ceva, ce să zic, îmi fac de la, cum se numea, alchemical, nu mai știu cum se numea, în fine, de la multiplicatorul ăla. Deci nu vă așteptați la mine să fac din prima de-astea. Nici nu prea le-am cu take-it-ul, așa, am făcut asta, mi-a zis un băiat, un prieten al meu m-a susținut să fac. De fapt, eu chiar nici nu mă gândeam la asta, dar el a zis, eu am făcut. De fapt, mă gândeam să filmez, dar el, de fapt, eu chiar i-am zis să filmez, dar el a spus să filmez take-it. Și am filmat take-it, ce să fac? Așa, și cam atât. Țaca-ța. Așa, cam așa. Mă duc până sus. Deci chiar să observă foarte bine că deci calculatorul ăsta deci nu mai mers în viața lui așa, în Minecraft. De fapt, merge chiar foarte bine, dar nu mă așteptam să vedem cu câte FPS-uri merg. Cu 8 FPS-uri. Bine. Față de data trecută, chiar perfect. Așa, deci ce să fac ceva, nu știu ce. Hai să prăjesc fierul ăsta. Așa, să prăjesc în crafting table. Dar mie nu convine chestia. Deci nu merge să-mi fac ăla, cum se numea? Hai, las. Crafting table ăla în pocket. Deci nu știu ce avea, deci chiar așa, deci eu știam că se face așa. Așa. Ori așa, ori așa. Deci știu că era ceva de genul așa. De fapt, chiar așa știu că era. Nu știu ce avea. Hai să mai fac un... Hai să... ne mai avem. Bine, deci voi face de mult, voi zgârci. Hai să fac. Așa, da. Așa, cum voi după aceea voi băga repede asta. Că n-am. Deci, trebuie să facem economie. O puteți imagina? Economie. Cam așa și deci îmi place lucrul. Așa, mă duce și la mina, deci nu vă entuziasmați. Așa, și se pare că cam atât pentru azi. Bine v-am găsit și bine v-am așteptat. Bye bye.